Bună și bine ați venit pe canalul meu! Eu sunt Raluca și astăzi o să vă prezint primul meu tutorial pentru acest machiaj de zi în nuanțe neutre. Este machiajul la care eu apelez aproape zilnic, fie că merg la job sau ies în oraș, deoarece este foarte ușor de realizat. Dacă vă place, vă invit să rămâneți alături de mine și hai să ne machiem împreună! Pentru ten folosesc primerul Dolish de la Lioeli. Este un CC cream care se adaptează culorii tenului, îl hidratează și are factor de protecție SPF 34. Îl aplic pe toată fața cu Beauty Blenderul prin mișcări de tapotare. Pentru ochi folosesc ca bază Paint Pot-ul de la MAC Cosmetics în nuanța Painterly, pe care îl aplic cu o pensulă burețel pe toată pleoapa superioară până în sprânceană. Am grijă să întind produsul cât mai uniform. Pentru machiajul ochilor am hotărât să folosesc paleta Chocolate Bar de la Too Faced. Încep cu fardul Salted Caramel, pe care îl aplic în zona de pliu al ochiului prin mișcări ușoare. Folosesc o pensulă cu peri denși de la Morphe Brushes și am grijă să întind fardul cât mai uniform. Cu pensula de blending numărul 224 de la MAC Cosmetics estompez bine marginile spre zona de arcadă. Fardul Semi-Sweet din aceeași paletă îl voi aplica direct în pliul ochiului, cu pensula 217 de la MAC Cosmetics. Iau foarte puțin produs pe pensulă și îl aplic prin mișcări ușoare, circulare, pentru a se întrepătrunde frumos cu fardul aplicat mai devreme. Pentru pleoapa mobilă folosesc fardul Strawberry Bon Bon, pe care îl aplic prin mișcări de tapotare cu o pensulă plată. Am grijă să aplic produsul până în zona de pliu al ochiului, cât mai uniform. Revin apoi la pensula 217 și blenduiesc ușor fardurile, astfel încât să nu existe o delimitare clară între culorile folosite. Pentru linia de tuș voi folosi un eyeliner tip creion și încep din colțul exterior al ochiului, trasând o linie ce prelungește genele inferioare spre coada sprâncenei. Unesc apoi vârful codiței cu mijlocul pleoapei mobile. Se formează astfel un triunghi pe care îl umplu cu mare grijă, astfel încât să nu depășesc conturul desenat. Cu mișcări scurte, trasez colțul interior al liniei de eyeliner cât mai aproape de baza genelor. Cu ajutorul unui concealer și o pensulă oblică, corectez codița de tuș astfel încât să fie cât mai dreaptă și mai ascuțită. În continuare voi aplica fondul de ten cu ajutorul unui Beauty Blender umed prin mișcări de tapotare. Astăzi am ales să folosesc Infallible 24 Hour Matte de la L'Oreal în nuanța 20. Este un fond de ten cu finish mat, potrivit pentru tenul normal și mixt, are o putere de acoperire medie spre mare și este buildable. Mie personal îmi place foarte mult pentru că nu lucește în zona T și nu îmi simt tenul încărcat pe parcursul zilei. Întind produsul bine, atât pe față cât și pe gât și pe urechi, pentru a nu crea acel efect inestetic de mască. Pentru a lumina zona de sub ochi, folosesc concealerul
de la NYX HD Studio Photogenic Concealer în nuanța 01. Același produs îl aplic și pe podul nasului, pe zona dintre sprâncene, pe arcul lui Cupid, mai exact toate zonele feței pe care vreau să le iluminez. How crazy do I look right now? Dar nu-i nimic. Nu-i nimic, pentru că acum venim cu burețelul și blenduim absolut totul. Setăm baza cu pudra de la Soap & Glory One Hack of a Blot. Îmi place să aplic pudra în zona de sub ochi cu Beauty Blenderul, iar pe restul feței cu pensula de pudră de la Real Techniques. Pentru machiajul ploapei inferioare folosesc aceleași farduri Salted Caramel și Semi-Sweet din paleta Chocolate Bar de la Too Faced, pe care le aplic la baza genelor cu o pensulă de detaliu. Am grijă să estompez culorile foarte bine. Fardul Toffee din paleta de iluminare și contur de la NYX îl aplic ca bronzer pe pomeți și pe frunte, urmând linia părului. Pentru conturul pomeților și a maxilarului folosesc pensula 168 de la MAC Cosmetics și fardul Sculpt din aceeași paletă de contur de la NYX. Pentru conturul nasului folosesc fardul Sculpt, însă cu o pensulă mult mai mică pentru o aplicare mai precisă. Blenduiesc foarte bine marginile, astfel încât conturul să pară cât mai natural. Iluminatorul Mary Luminizer de la The Balm Cosmetics este preferatul meu și îl aplic cu o pensulă evantai pe pomeți, pe vârful și pe podul nasului, pe arcul lui Cupid și în colțul intern al ochiului pentru un plus de luminozitate. Blushul Peaches de la MAC Cosmetics îl aplic cu pensula de blush de la Real Techniques pe obraj, între contur și iluminator, având grijă să blenduiesc foarte bine culorile. Pentru buze folosesc creionul în nuanța Dervish de la MAC Cosmetics și rujul NYX Soft Matte Lip Cream în nuanța London. Aplic puțin ruj lichid de la Anastasia Beverly Hills în nuanța Milkshake pe centrul buzelor pentru a le oferi un strop de volum. Urmează puțin mascara și genele false și o să mă întorc imediat. Așa arată look-ul final. Dacă vă place, vă invit să dați un thumb up și să vă abonați canalului meu pentru mai multe tutoriale. Până data viitoare, eu vă pup, vă îmbrățișez cu drag și vă mulțumesc. Pa!